Stimați telespectatori, ca să parafrazez un titlu de carte, aș zice Arde Mediterana. Sau, dacă vreți, deși titlul este devenit șablon, Arde Orientul Mijlociu. Cu gândul la evenimentele din săptămâni din urmă, m-am gândit să vă propun o analiză calificată, pertinentă, dacă vreți o radiografie sau poate chiar mai mult, o ecografie a celor ce se întâmplă în această zonă a lumii, beneficiind de asistența de specialitate, ca să folosesc iarăși o sintagmă desuzitată, a unui cunoscut politolog, domn profesor universitar dr. Constantin Vlad, cunoscut de altfel dumneavoastră. Domnia sa are rangul de ambasador în calitate de șef al misiunilor noastre diplomatice în diferite țări și, să nu uit, membru al Academiei Oamenilor de Știință din România. Domnule ambasador, vă mulțumesc că ați venit și v-aș spune de la început că intenționez să vă bombardez cu tot felul de întrebări, întrucât evenimentele sunt știute, dar pentru mine parte din comentariile stârnite mi se par fie ușuratice, de-a dreptul, fie, mă rog, superficiale în termeni general, ca atunci când te scoate profesor la lecție și povestești din auzite niște lucruri totuși fundamentale, serioase. De aceea mă gândeam să vă întreb, atunci când au început mișcările de stradă în Tunisia, la Tunis, vă gândeați că va pleca de la putere Hosni Mubarak? Nu mă gândeam, deși aveam sentimentul, aș spune chiar un sentiment acut că în lumea arabă se întâmplă ceva. Dar de ce? De unde venea această Pentru că, după părerea mea, se încheie o etapă în istoria acestor țări. Ele au fost, după cum știți, toate colonii și și-au cucerit independența fiecare în parte. În anii 50-60, în anii 50, unele mai ușor, altele cu destule dificultăți și cu destulă opoziție din partea metropolelor. Ce a oferit independența? Independență. Ceea ce nu a fost puțin lucru. N-a fost puțin lucru. N-a fost puțin lucru, dar din punct de vedere al dezvoltării societăților din aceste țări, din punct de vedere al traiului de zi cu zi al omului simplu, independența n-a adus mare lucru. Țările acestea rămân, cu excepția celor care sunt foarte bogate în petrol și gaze, rămân slab dezvoltate. Dacă ne referim la Egipt, 40% din populație care trăiește cu sub $2 pe zi sau chiar cu sub $1 pe zi. Și ceea ce mi s-a părut mie ca punct de interes este că perioada post-independență, post-cucerirea independenței, a fost marcată în aproape toate aceste țări, unele fiind monarhii absolute, au devenit monarhii constituționale într-un anumit termen, sens al termenului. Fără să semene între ele. Dar celelalte au devenit republici cu regimuri mai mult sau mai puțin autoritare. Aceste regimuri au fost cu necesitate autoritare, era o perioadă în care trebuia depășită istoria aceea tragică și dramatică de colonii, dar încet, încet, în lumea de astăzi, regimurile autoritare devin un anacronism. Trezesc reacții care, în ultimă instanță, duc la schimbarea lor. Dacă liderii respectivi sunt suficient de deștepți, inteligenți, raționali, să accepte transformări, să accepte reforme în sensul depășirii, trecerii la un sistem parlamentar mai mult sau mai puțin tradițional, la o democrație cât de cât reprezentativă, atunci lucrurile merg mai mult sau mai puțin normal. Dacă nu, se pot întâmpla
evoluții ca cele care au loc acum în aceste țări. Da, domnule ambasador, ați pronunțat sau ați făcut trimitere la două noțiuni, democrație, nivel de trai. Care din acești vectori, la urma urmei, pot fi considerați a sta la baza acestor izbucniri de ultimă oră pe cale să se dezvolte în plan geografic și în alte state învecinate? Ce credeți că a adus în stradă pe tunisian? Ca să trecem, să spunem înainte de a trece la Egipt. Eu cred că starea socială, nivelul de dezvoltare a acestor țări, nivelul de trai al oamenilor e în ultimă instanță factorul principal. Că din cauza menținerii acestor și reproducerii acestor sări de sărăcie, omul ajunge să întrebe, bine, dar de ce? De ce? Și până la urmă, răspunsul se îndreaptă spre cei care conduc țara, care poartă răspunderea pentru destinul. N-are un să caute în altă parte. Vă dau dreptate și aș evoca un exemplu pe care cred că l-am evocat și alte dăți. Prin 58-59 citeam o chestie așa despre niște evenimente din Haiti și acolo era acuzat dictatorul, omul deasupra tuturor lucrurilor, care își pusese numele și avea numele peste tot. La centru de pâine, șeful vostru vă dă pâine, dincolo vă dă apă, Trujillo, de el era vorba, vă dă apă și așa mai departe. Când toate aceste bunătăți îți vin căzute din palma, ciupite din palma cuiva, evident că atunci când nu mai iese nimic de găsit, întrebi unde-i palma? E de vină cel care a închis-o și nu ne-a întrebat. Deci, din punctul ăsta de vedere, sunt absolut de acord cu ceea ce spuneți, că e ușor de înțeles. Vă rog. Însă starea lor de subdezvoltare sau de țări în curs de dezvoltare, cum li se spune cu un termen relativ consacrat, este o parte a stării generale a lumii. Și poate că vom avea timp să discutăm despre iluziile care și le fac cei care au ieșit în stradă din acest punct de vedere. Pentru că lumea de astăzi, care cunoaște de decenii, de multe, cu excepția perioadei de criză în care unii au ieșit, noi încă n-am ieșit, cunoaște deci o perioadă de dezvoltare spectaculoasă a forțelor de producție, a vieții materiale și cu efecte asupra bunăstării a oamenilor. Nu e aceeași peste tot. Lumea e plină de contraste. Citeam undeva într-un studiu recent că în fiecare secundă, la fiecare 6 secunde, pe glob moare un om de foame. De foame. În același timp, pe marile șantiere ale lumii, șantierele de construcții navale, se află în construcție 500 de super iahturi. Este o lume în care nu se poate ca sărăcia să nu ducă la răbuvniri. Și așa cum vorbeam, răbuvnirea, pe cine o să se ridice egiptenii sau tunisienii sau cei din Yemen? Pe Wall Street. Se descarcă în paratrăzentul cel mai apropiat. Da. Acum ați pronunțat deja numele Egiptului. Și, mă rog, să mă întorc la numele lui Hosni Mubarak, știindu-l amar de ani la putere, cunoscându-i în calitatea dumneavoastră de om de știință componentele din codul personal de conducere și ca lider, vorbesc ca lider național. Credeți că ar putea să plece în acest fel din fotoliul prezidențial? Nu, eu am crezut că el va încheia o etapă și va da drumul la anumite reforme care să schimbe situația, sistemul politic, să-l modifice oarecum sistemul politic din Egipt. De ce spun asta?
Eu am avut privilegiul, aș spune, să port o convorbire cu dânsul la Tokyo de vreun sfert de oră. Era un prilej oarecare și colegul meu egiptean mi-a făcut această favoare. Însă, ca om care m-am ocupat de istoria relațiilor internaționale și istoria diplomației, am urmărit anumite personalități care dădeau tonul în lumea politică mondială. Și una din personalități a fost Mubarak. L-am considerat un om politic de calibru, un om politic care știe ce vrea, un om de caracter, un caracter puternic, o personalitate, deștept, inteligent, poate și puțin șiret, cum se întâmplă. Și cum stă bine unui lider. Cum stă unui lider. Deci l-am considerat un lider, că i-am urmărit comportamentul și credeam că totuși va face un pas atunci când lumea arabă va fi pregătită pentru un asemenea pas, dacă un asemenea moment venea în timp ce el era încă în viață. Dar asta nu înseamnă că eu personal găsesc că el trebuia să plece așa cum a plecat. Da. Domnul ambasador... Și o să spun ceva în privința asta. Bineînțeles, o să am grijă să vă întreb mai multe lucruri, chiar în ce îl privește pe el. Eu nu știu, voi revedea când ajung acasă paginile din monumentalul dumneavoastră, volum Istoria diplomației din secolul 20, ce ați scris despre Mubarak. Da, e un capitol care mă privește pe mine. Dar vă întreb acum, văzându-l cu aceste calități de om înainte de toate, nu-l vedeați nici în calitate de comandant suprem dictând ordine militare, nici de om, cum să spun, participând la elaborarea unui plan privind delta Nilului sau nisipurile din jurul Nilului și nici la urma urmei ca omul, interlocutorul pe plan internațional pentru toți șefii de stat ai lumii. V-aș întreba, vedeați în el omul ambivalent, pe ambiversanți și în politică internă și în politică externă, capabil să se țină pe picioare și să rămână lucid? Sau îl vedeați doar ca liderul internațional pe care noi îl vedeam majoritatea dintre noi? La dumneavoastră e inițial altceva, cercetătorul are o alte abordări. Nu, e foarte greu să dai o caracterizare în câteva cuvinte a unei personalități cu trecutul lui și cu performanțele lui. Dar eu, repet, consideram că el își va depăși la un moment dat condiția. Adică va spune, dom'le, ajunge, lumea se schimbă și lumea arabă se schimbă și este timpul pentru a schimba ceva. Adică tendințele astea spre conducerea autoritară, după părerea mea, pe plan mondial, încep să fie desuete și să creeze reacții de acest gen. Aici cauzele sunt multiple. Sunt multiple. După părerea mea, ce s-a întâmplat și ce se întâmplă acum în Egipt și probabil și în alte țări din lumea arabă și din lumea islamică în ansamblu. Ne vom referi la ele mai Nu vorbesc de Iran, care e o situație aparte, este un stat islamic cu regimul lui, cu problemele lui. Da, dar și cu temperatura lui, și destul de fierbinte acum. Da. Dar vorbesc de lumea arabă. De ce să e fundalul intern? Lumea, repet, în ultimile decenii s-a schimbat foarte mult. Devine într-un fel mai mică. Acest proces de globalizare despre care se vorbește nu e o vorbă în vânt. Revoluția asta în informatică, în comunicare, scoate toate statele dintr-o anumită izolare. Nu mai e nimeni izolat astăzi. Informația și știe circulă. Doar el ceea ce face. Informația circulă. Cineva la o dezbatere spunea, domnule, chiar acolo, într-o oază, au un tranzistor. Nu mai un tranzistor.
Acum, vedeți, e internet, sunt telefoane mobile, sunt... Oamenii văd ce se întâmplă în altă parte. Tendința de a ține anumite societăți cât de cât separate de ce se întâmplă în lume, tendința de a guverna într-un mod sau mai puțin autocratic, manifestări de cezarism, cum s-a mai spus astăzi la o dezbatere la care am fost împreună, nu mai țin. Și liderii care într-adevăr își merită acest nume până la capăt, ar trebui astăzi să înțeleagă că e timpul să schimbe lucrurile. Da. Dar, când e vorba de acest mediu internațional, el nu e așa de neutru cum apare în discuția noastră până acum, din ce am spus eu. Cu mai mult timp în urmă a apărut o carte care e tradusă și în românește, Ciocnirea civilizațiilor, a lui Huntington. Da. Un politolog american de ținută înaltă. Ușor cam radicalist, mă rog, după părerea mea. Puțin cam fundamentalist, așa, exact. dacă e vorba ca să apelăm la termeni din lumea islamică. Susținea că după depășirea războiului rece, a conflictului între est și vest, zona de conflict și zona unde se gestează războaie sunt zonele unde se întâlnesc civilizații. Geosinclinalul, da, între religii, între civilizații. Cu următoarea, după părerea mea, eu am scris despre această teză, despre această idee. După părerea mea, exagera Huntington în privința asta, dar unde nu exagera el? Că există într-adevăr diferențe substanțiale între civilizațiile existente. Și poate cele mai substanțiale diferențe și teren cel mai evident, mai fertil, dacă pot să spun așa, pentru ciocniri, pentru conflicte, este între lumea creștină și islam. Da, domnule ambasador, uitați de ce intervin. În cazul de față, mi se pare însă că această demarcație între civilizații nu funcționează, întrucât avem sub ochi mișcări tectonice în interiorul aceleiași civilizații, într-un fel. Deci, din Tunis am trecut la Cairo. De la Tunis, probabil începând, de la Tunis și Tire, a ajuns și în Bahrain, a ajuns și în Yemen, mă rog, se vorbește ceva pe la Teheran și așa mai departe. Și în Libia ceva. În Libia, așa, parcă în ultima instanță. Deci, din punctul ăsta de vedere, parcă ar fi altceva la mijloc. De asta nu vă contrazic în niciun fel. Adică lumea trăiește la fel, dar câtă vreme cineva aici a aprins un chibrit, celălalt simte că poate să facă și el la fel. Vi se pare că e vorba doar de o deplasare peste frontiere geografice sau este vorba mai de mult, știu eu, în interior, așa ceva de natură să transmită niște mesaje, că de asta e vorba. Dom'le, noi am ieșit pentru că suntem convinși că e bine așa, mai bine așa sau că va fi mai bine așa. Voi ce aveți de gând? E cineva care i-a întrebat sau ei singuri au zis, da, noi ce facem? Aici vreau să ajungem apropo de mesajul din exterior. În ce privește cascada asta așa de ridicări în lăuntru aceleiași tip de civilizație, adică în state care aparțin Dar se aseamănă foarte mult între ele. Tip de civilizații, este o influență, este o imitație, este o răspândire a formelor de manifestare a oamenilor. Dar nu la asta vreau să mă refer. Spuneam următorul lucru. Occidentul nu-și ascunde intenția. Occidentul la care mă gândesc eu este în primul rând Occidentul european și american, nord-american, care aparține în clasificarea civilizațiilor, este civilizația occidentală și unde domină catolicismul, protestantismul ca religii. Occidentul nu-și ascunde
dorința, ideea că această civilizație occidentală este superioară și că celelalte tipuri de civilizații existente, dacă vor să se modernizeze, trebuie mai întâi să adopte formula occidentală, să se occidentalizeze. În discuții, în talk show-uri pe la diferite posturi de televiziune, a fost pomenit în această privință un politolog american, Pipes. Ăsta spune clar, lumea islamică, dacă vrea să se modernizeze, mai întâi trebuie să se occidentalizeze. Ori, Occidentul, având această convingere, tinde să împingă lucrurile, să le grăbească. Iar domeniul în care caută să schimbe lucrurile în lumea islamică este domeniul politic. Domeniul social n-are cum să intervină. În domeniul social, islamul ca religie, islamul ca mod de viață, pentru că nu e numai o religie, sunt și niște cerințe privind modul de viață, a creat o societate civilă aparte de Occident. Este o societate civilă care reflectă și vrea să aplice, să implementeze valori comunitare, valori care țin seama de colectiv, care nu exacerbează individul. Deci aici Occidentul nu are cum să se bage. În domeniul economic, în domeniul tehnico-științific, lumea se unifică. Vedeți că Pipes n-are dreptate deloc. Lumea islamică se modernizează, lumea islamică își dezvoltă industria, revoluția asta în comunicare, în informatică este peste tot. Este peste tot, acolo oamenii lucrează cu computerele și cu internetul și cu telefoanele mobile, așa cum cei care își permit peste tot în lume. Deci toate aceste zone, în toate acestea Occidentul nu are ce să aducă, nu are în ce să împingă lucrurile. Și atunci ei încearcă să determine, eu știu, să sprijine, nu vreau să inducă, schimbări la nivelul politic. Bine, Iertați-mă, este foarte greu de cuantificat astăzi cât are ca răspundere presiunea asta, pentru că e vorba de o presiune, dacă e vorba să o spunem clar. Presiunea asta occidentală în direcția schimbării sistemelor politice din această parte a lumii, cât are ca răspundere pentru ce se întâmplă acum? Aș fi vrut să vă aduc aminte un lucru, un paragraf din discursul lui Mubarak, ultima sa apariție la televizor. El a lansat sub forma unui avertisment că Egiptul nu va accepta ca străinătatea să se amestece în situația din țară. Ce a vrut să spună? Vedeți? Aici e foarte bună întrebarea. Pentru că, după părerea mea, am auzit tot felul de comentarii despre acel discurs. Unii au spus că a fost un delir, alții au spus, domnule, discursul unui cadavru politic și așa mai departe. După părerea mea, a fost momentul de răbufnire a sentimentului de demnitate națională și nu numai națională a unui lider exprimând pozițiile unei națiuni, unui popor aflate sub o presiune maximă. El a spus și altceva decât ați reprodus dumneavoastră, a spus: nu suntem servitorii nimănui, nu vom primi ordine de la nimeni din afară, ori de unde și sub orice motivație. Aici s-a înșelat. Dar eu mă întreb dacă un om inteligent ca el n-a știut nu că nu se înșală, n-a știut ce reacție s-a întâmplat. Pentru că Occidentul și marile centre de putere din Occident nu s-au așteptat ca în ziua aceea de joi Mubarak să anunță că pleacă. Toată lumea anunța că e gata. Ora aia la 10 și ceva noaptea, ora Egiptului, când el a venit și a spus: nu plec, nu suntem servitorii nimănui, nu acceptăm ordine nu primim ordine de la nimeni.
A fost o sfidare, domnul ambasador. Dumneavoastră ați fost în diplomație și eu am fost. Aveți și experiență mare în mass media. Sunt probleme în relațiile dintre state care se comunică pe canale discrete. N-am nicio îndoială, da. Și diplomația este unul din cele preferate. Aici Mubarak a sfidat Occidentul și marile centre de putere occidentale care îi spuneau să plece. Nu numai că îi spuneau, îl presau să plece. Erau emisari acolo care discutau cu armata, discutau cu el, discutau cu ceilalți și trebuie să plece, trebuie să plece. Mubarak i-a sfidat public. A spus, nu plec, domnule. E adevărat că în mai puțin de 24 de ore a plecat. Cel puțin din Palatul Prezidențial. Pentru că, mă rog, s-a văzut, cine vrea să facă un filmuleț cu evenimentele de atunci, imediat după ce a fost această declarație, în centrul unei mari puteri au fost convocate structurile supreme de securitate. Peste câteva ore, conducătorul unei faimos servici de spionaj a spus, în Egipt, ascultați că spre seară în Egipt se întâmplă ceva. Da, vorbiți despre o firmă anonimă, CIA, da, că se numește, cred. Și, într-adevăr, în seara aia, de vreme, a ieșit vicepreședintele, a spus, președintele Mubarak cedează puterea armatei. A fost, după părerea mea, un act de demnitate cu răspundere asumată. Eu nu cred că Mubarak, cu experiența lui, și-a făcut iluzia că va rezista. Dar a vrut să spună lumii, domnilor, eu plec, dar iată de ce plec. Iată cine e răspundere pentru plecarea mea. Dincolo de tot ce s-a întâmplat acolo. Păi, ce s-a întâmplat acolo știm, evident. Știm chiar, mă rog, la detaliu, pentru că s-a insistat pe mediatizarea acestor mișcări de stradă din Piața Eliberării. Știm și ce s-a produs așa în anumite direcții. Dar v-aș întreba altceva, iarăși ca analist de profunzime care sunteți. El a fost catalogat, fără nicio fel de reținere, dictator. Dictatorul Mubarak. Nimeni nu mi-a zis autoritarul Mubarak, nimeni nu mi-a zis fermul Mubarak, ci dictator, pentru că asta este o denumire de acum injurioasă. Dar în lumea de azi există dictatori de tipul acesta, deci care el face și desface, ales fiind, printr-un vot, nu discutăm acum în ce fel desfășurat. Sunt dictatori care nu se mai aleg niciodată sau măcar au grijă, precum Ben Ali, să includă în Constituție că este ales pe viață. El însuși, Ben Ali, la vremea lui, dându-l deoparte pe legendarul Bourguiba, totuși Bourguiba e legat de dobândirea independenței, s-a instalat acolo crezând că că lumea va evolua altfel decât era atunci. Deci sunt aceste tipuri, A plus B plus C, sunt dictatori, să zic așa, aleși, sunt dictatori autoinstalați, sunt monarhi care în felul lor, sigur, constituțional sau neconstituțional, nu îi pun pe același palier, dar, cum să zic, și la urma urmei simbolizează această, cum să zic, responsabilitate pentru ceea ce în țara lor. Între aceștia, iată că numai unii sunt luați de gulă și zice, domnule, iată ce ne fac. Eu mi-aduc aminte niște discuții la noi. Se vorbea despre Carol al II-lea, pe care, neprinzându-l la vremea respectivă, n-am cum să știu ce să discuta pe stradă. Dar dacă desfințezi Parlamentul, dacă desfințezi partide politice, nu știu dacă ți-ar mai trebui altceva ca să spui, domnule, este dictator. Știți cum era numit? Zice, autoritar. În termeni în care, sigur, persoana putea fi încadrată și altfel, nu discut cum. Acum, venind aici, a fost un curent de opinie extrem sfidător, a zice, la adresa lui Mubarak, uitându-se peste noapte cine era el, de fapt, ce făcuse el. Dar acele nuanțări pe care le-ați făcut apropo de presiune pe o anume direcție, pe politic și nu pe social, mă face să înțeleg că de fapt s-a pedalat și s-a perceput că acest lucru e mai important. La ce vă așteptați să se întâmple? Ce vă așteptați să se întâmple într-o țară numai un pic în care un președinte ales, repet, așa scrie la ziar, este înlocuit cu o juntă militară?
Adică, cum să spun, expresia unei liberalizări considerate de moment mai bună decât cealaltă. Da. Înainte de a răspunde la întrebarea dumneavoastră, vreau să spun următorul lucru. Acum se spune tiranul, dictatorul, tiranul, Mubarak. Dar de ce timp de 3 decenii n-a fost considerat tiran? Pentru că promova o politică, politica lui, politica Egiptului, politică, de natură să servească niște interese mai largi privind stabilitatea în Orientul apropiat. Aduceți-vă aminte că Egiptul și Iordania sunt singurele țări care au tratate de pace cu Israelul, etc., etc. Deci, atunci a fost tiran, atunci a fost bun, acum e tiran. Da, bun, să trecem peste asta. M-ați întrebat la ce mă aștept. Vreau să spun următorul lucru. În presa occidentală s-a spus, domnule, căderea lui Mubarak seamănă cu căderea zidului Berlinului. Da, s-au zis chiar mai multe așa expresii care se doresc memorabile. Da. Într-o așa, vedeți o asemănare așa? Citită într-o anumită cheie, este o prostie. Este o prostie. Pentru că, hai să ne gândim la un lucru. Ce a însemnat căderea zidului Berlinului? Semnala prăbușirea sistemului din Est. Ce așteptau aceste țări, popoarele în aceste țări din Est? Erau sătule de o caricatură de comunism, pentru că ăla n-a fost comunism, nici măcar socialism n-a fost, erau sătule. Dar lumea care trăiește în țări ale islamului e sătulă de islam? Ar fi cea mai mare gugumănie să spui așa ceva. Islamul este o religie în plin avânt. Are acum 1.500.000.600.000 de adepți și până la sfârșitul deceniului ăsta ajunge la 2 milioane, 2 miliarde. Este una din singurele religii care crește ca influență. Da, sunt date obiective care argumentează lucrul ăsta. Deci, așa. Apoi, hai să ne gândim. Ce poate să ofere democrația de tip occidental, adică democrația de tip reprezentativ, care este una din formele de democrație, foarte bună din anumite puncte de vedere. Da, Churchill și avea un pic altă părere. Da. Ce oferă Egiptului? Ce oferă celorlalte țări? Ce oferă? Pentru țările din estul Europei, care, apropo de căderea zidului Berlinului, era perspectiva Uniunii Europene, era perspectiva NATO, era perspectiva economiei de piață pe care unele din ele o cunoscuseră înainte. Dar ce oferă lumii islamice această deschidere? Ce oferă, eu nu spun, că pe plan istoric va aduce o anumită reformă, într-adevăr, în sistemul politic, în gândirea politică, în ideologia politică și în viața politică. Dar din punct de vedere al vieții marii majorități a oamenilor, ce va aduce? Ce promite? Nu promite nimic efectiv. Și nu va aduce nimic. Asta era întrebarea mea pentru dumneavoastră, dar mi-ați luat-o înainte. Eu mă gândeam la faptul că în piața din centrul orașului Cairo au fost, sute de mii de oameni. După ultimele estimări, cele mai numeroase au fost 300.000. Așa. Nu milionul ăla de care se vorbește. Egiptul are 80 de milioane de locuitori. Câți din locuitorii Egiptului vor fi, înmuiați cu aghiazma, stropiți, botezați cu aghiazma progresului prin schimbarea sistemului politic, unde, repet, sunt alegeri. Au fost și până acum. Guvernul numit după o anume formulă. Sigur, într-un sistem obligat să trăiască în datele lui de interior. Nu uităm faptul că înainte de a se încinge fierul în Egipt, două capitale, două țări au ținut să îl susțină pe Mubarak. Era vorba de SUA și de Israel la acea oră.
E o temă de cercetare științifică, cum au evoluat de la o zi la alta aceste vorbe oficiale, de la susținere la nemulțumirea că progresul nu se vede sau că nu se sezizează schimbările așteptate. De aceea puneam împreună influența sub aspect politic cu influența sub aspect social. În ce măsură ele pot fi coroborate în acel mediu. Noi știm cum e în Europa. Adică nu ne facem că nu observăm ceea ce introduce cu de la sine forță, cu de la sine putere, schimbări unde regulile sunt altele. Deci nu că scapă cine poate, pune mâna cine poate și merge înainte, dar imensa majoritate riscă să rămână într-o situație comparabil sau nici măcar comparabil cu ce a fost înainte. Pe cazul Egiptului, cum vi se pare? Această țară foarte săracă, cu o suprafață imensă, care este străbătută de un firicel de apă, izvorul, după care trăiește. Așa, izvorul rodirii pământului, cu niște rezultate în alte planuri, eu știu, în industrie, în colaborarea cu alte țări, dar obligată acum, deocamdată, să se pună în situația de reevalua relație cu toată lumea. Pentru că nu știi cine din cei care te urmăresc și cu care colaborai mai dorește să lucreze cu tine în continuare pe niște baze încă în formare. Când vor fi solidificate, evident, e altceva. Întrebarea dumneavoastră mă întoarce la ceea ce introduceați adineauri în discuție apropo de faptul că în locul lui Mubarak a venit un regim militar. Militarii conduc țara. Până la un punct ușor de înțeles și ușor de aprobat, adică dizolvarea Parlamentului, destituirea guvernului sau părerile sunt renovelarea guvernului. Părerile sunt împărțite. Sunt unii care cred că era inevitabil, având în vedere situația țării și având în vedere tradiția rolului armatei de la cucerirea independenței. Nasser, Sadat au venit din armată. Regimul este militar. Inclusiv Mubarak are formație militară. Nu mai vorbesc de el. Deci, din trecut, armata a avut tot timpul locul ei în sistem. Revoluția a fost a coloneilor sigur în 52. Da. Dar sunt alții, printre care mă socotesc și eu, sunt și eu, că trecerea spre o anumită formă de democrație, schimbarea asta care s-ar putea să o aducă alegerile din septembrie, ar fi fost mai bine gestionată de către Mubarak, de către armată. Așa cum promisese, da. Dar acum lucrurile astea sunt aparțin trecutului și n-are rost să le întoarcem din nou. Dar v-aș întreba, unde găseam acel arbitru care să zică, băi, rămâi tu aici până în septembrie, ai promis că pleci, însă pleci tu și fiul tău. Cine să fi reușit să convingă pe cei din stradă, că ei au fost cei care au presat cu umărul dărâmarea zidului din Cairo? Dumneavoastră sunteți sigur că ăia din stradă au făcut singuri acest lucru? Pe aia i-am ascultat, pe aia m-am numit, nu știu. Pe aia i-ați văzut. Pe aia i-ați văzut pentru că pe aia i-au arătat. Pe aia i-au arătat. Cine mai erau lângă ei? Sau dincolo de ei? Da, cine erau? Parcă nu știți cine poate să fie în asemenea împrejurări. Întreb și eu, nu știu, chiar nu știu. Oamenii sunt manipulați, oamenii sunt împinși, oamenii sunt... Soluțiile s-au dat în altă parte și nu acolo. Să putea... Noi vorbim sigur acum între noi, că nu ne aude nimeni, sigur că da, am înțeles. Dar să puteau rezolva altfel, după părerea mea. Acum soluția este dată, însă Egiptul, judecând după toată experiența altor state, o să se îndrepte cu multe chinuri spre o formulă de democrație reprezentativă. O să apară partide politice. Frații musulmani s-au anunțat. Frații musulmani se transformă în partid. Așa. Și aici este una din marile cărți aflate în joc. Ce se va întâmpla cu toată lumea islamică în urma unor asemenea modificări? Occidentul mizează că el își va întări pozițiile în lumea islamică. Dar rămâne un semn de întrebare dacă
această dorință se va împlini. Dacă nu va întări prezența și influența curentelor mai radicale din islam. Guvernul ăsta autoritar, ați văzut, fostul prim-ministru, foștii ministri n-au voie să plece din țară. Averile lor sunt așa. Da, o să dea niște satisfacții așa mulțimii. Uite că îi trage la răspundere, le consfiscă averile și așa. Că de aia trăiam noi rău, numai din cauza ăstora. Și pe urmă, ce va fi? Ce va fi? Asta v-aș întreba eu acum. E greu de spus. Dar în orice caz, nu va fi ușor pentru egipteanul de rând. Sunt multe iluzii care se vor dovedi iluzii. Oamenii o să iasă în stradă pentru alte motive. Adică sărăcia o să-i scoată, sau salariile mici o să-i scoată în stradă și nu mai e Mubarak să plătească pentru asta. Cine va plăti? Noul Mubarak, probabil. Chiar cine ar putea fi noul Mubarak? Nu știu. Luați 2-3 nume așa pe care Nu știu. Baradei, El Baradei? N-are priză în țară. Musa? Mai repede. Da. Are și experiența conducerii Fostul secretar general al Ligii Arabe, care e de amar de ani în fruntea acestui grup. Da, și e mai egiptean de acolo, e mai arab. Mai arab de-a lor. Înțelegeți? Bine, ar mai fi fost niște nume, eu nu știu ce, cum arată ei acum. Butros Ghali, de pildă, era un nume de-a lor, șlefuit la scară internațională, a fost secretar Butros Eu Ghali. cred că mișcările astea, nu aia care a fost, și astea care se declanșează acum, o să scoată la iveală ceva lideri. Deci mizați pe niște, din afară sau din exterior? Din țară sau din exterior? Dinăuntru. Da. Deci nu mizați pe vreun reprezentant din comunitatea egipteană din străinătate. Da. Marea problemă este ce orientare finală în relațiile externe va adopta Egiptul după perioada asta de tranziție. Asta e marea problemă. Păi să le luăm pe rând 2-3 din ele. Ei au declarat toate tratatele care rămân în vigoare. E bun, da. Astăzi au declarat militarii. Eu știu ce se întâmplă mâine. Deci chestiunea cu Israelul... Nu, stați puțin. Dacă aceste mișcări aduc putere civilă în țară, bănuiesc că da, sau cel puțin am toate motivele să cred. Puterea civilă va fi mai puțin dependentă, de pildă, de relațiile cu Statele Unite, care în momentul de față 1 miliard, 1,5 miliarde merge spre armată. În fiecare an. Este țara, dincolo, în afară de Israel, care primește cel mai mult. Dar și asta e o cotizație pentru ceva anume. Pentru că au relația cu Israel. Sigur că da. Sigur că. Și poziția care o au față de Israel. Dar ce va face o putere politică care se desprinde treptat de militar? Pentru că o democrație care să fie tutelată de militari este o contradicție în termen. Occidentul vrea democrație. Da, s-a gândit cineva la treaba asta? A existat o intenție cu acel vicepreședinte al Republicii care, putea să fie garantul unei tranziții se poate reproduce experiența Turciei, unde este o țară islamică, o țară democratică, dar în care armata are, potrivit statutului, sarcina de a apăra caracterul laic al țării. Da, deci e un model care ar putea să fie preluat. Se poate reproduce acolo? Nu știu. Adică de-abia de acum apar întrebările ce se va întâmpla cu Egiptul. Vedeți, aici cred eu că este un argument pentru unii care gândesc cum gândesc și eu, că Mubarak, cu experiența lui, putea, dacă era sprijinit din Occident și nu presat să plece, să ducă la o schimbare care să facă niște deschideri de viitor de o anumită anvergură și de o anumită natură. El și-a dedicat viața politică
unui anumit cel, ca Egiptul să se dezvolte și să fie un punct de stabilitate în zonă. Ce vor gândi cei de mâine? Da, domnul ambasador, eu nu Și știu... nu exclud deloc, iertați-mă, nu exclud deloc că în schimbările astea să apară un anumit proces de radicalizare a curentelor din islam, inclusiv în țările arabe. Da, sigur, depinde de ponderea lor. Vreau să vă zic că eu nu știu cum ar fi fost apreciat Mubarak dacă domnea pe timpul faraonilor. Nu știu cum ar fi fost apreciat dacă el ar fi condus Egiptul cu regimul, eu știu, lui Obama. Ar fi încercat să se plaseze în partea altă. Cât ar fi reușit să ducă mai departe, ceea ce a găsit, pentru că de aici e problema. Dar în condițiile în care el a funcționat ca vicepreședinte și apoi ca președinte al Egiptului, el s-a dovedit, cel puțin în ochii opiniei internaționale, un om la locul lui, un om potrivit la locul potrivit. Faptul că la un moment dat s-a ajuns la acest divorț jignitor, zic eu, la urmă urmei, pentru un lider cu merite reale într-o serie de situații, măcar externe, atunci sigur că ne întoarcem la celălalt aspect. Nu e suficient să ai prieteni peste gard, este foarte important să ai câini și găini la tine în curte câte îți trebuie. Turismul este unul din, stâlpii de bază ai dezvoltării Egiptului. Nu singurul, dar unul important. În cazul radicalizărilor la care făceați trimitere, e clar că ceva din acest edificiu se clatină, cât ai zice, cum să spun, peste noapte. Din alt punct de vedere, vă întreb, puterile străine. Știți ce s-a întâmplat în Egipt? În Tunis. Uniunea Europeană a zis, dom'le, să meargă comisarul de politică externă, să vadă ce e pe acolo, dar unul din miniștrii de externe ai unui stat membru s-a dus el înaintea lui pe cont propriu, parcă să ia ceva din farfuria deja așezată pe masă. E vorba de ministrul de externe britanic. Aceste tentații centrifuge, crezi că vor putea fi în vreun fel estompate astfel încât Egiptul să-și găsească până una alta, nu neapărat de unul singur, dar să-și găsească respirația, să se potolească din aceste convulsii, să vadă încotro este mai bine și încotro e în stare să meargă. Ce ziceți? Suntem la începutul anului. Crezi că până la alegeri s-ar putea să se domolească cei care, domnule, să fiu eu primul și să nu vină altcineva? Nu se vor domoli. Nu se va. Deci procesul intern de reorganizare a forțelor și sociale și politice va fi dificil, contradictoriu și va implica multe necunoscute. Iar lumea occidentală, pentru că despre ea e vorba în primul rând, pentru că rușii nu au o influență, chinezii, degeaba să vorbește. China este mare în alt sens, dar încă nu are calibru să influențeze dezvoltări de acest gen. Lumea occidentală va acționa fiecare după cum crede că îi servește mai bine interesul. Din păcate, Uniunea Europeană este în situația asta, degeaba vorbim de politică externă și de securitate comună, că fiecare își vede de treburi. De securitatea lui comună. Da. Dar acum, privind zona în ansamblu ei, am mai zis ceva mai înainte, am făcut această enumerare. Totuși sunt vizibile centre, nuclee de răzvătiri în public. Sigur, nu o să vă pun în situația lui Topor, care ne anunța vremea după ce... Pregătiți-vă ca eu să răspund invers. Așa, mă pregătesc să vă întreb, credeți că acest fenomen se va extinde precum fenomenul independenței din anii 60? Adică aveți senzația, așa, pe bază de lectură, evident, nu pe baza discuției, că nu cred că ați apucat să vorbiți cu prea mulți dintre cei care, să zic, să frământă mai intens decât noi. Credeți că ne putem aștepta la o evazare a acestui unghi de cuprindere a mișcărilor sociale? Personal nu. Pentru că miza este alta. Și, cum să spun, obiectivul, ținta, câștigul este altul. Independența era o forță
năzuința spre independență era o forță extraordinară. Așa, un fel de religie. Sigur că da. Pe câtă vreme, repet, eu cred că în lumea arabă, și după experiențele astea dramatice și tragice, Convulsive, da. Convulsive, va învăța ceva și va începe să schimbe anumite lucruri în sensul modernizării acestor țări, repet, în domeniul politic, pentru că în celelalte n-au ce să modifice. În ce privește sistemul politic și așa mai departe, toate cele legate de viața politică. Uite, mi-aduc aminte ce s-a întâmplat săptămâna trecută. Președintele Siriei, Assad, a venit cu un interviu. I s-a cerut un interviu pentru Wall Street Journal, cred, în care spunea: domnilor, cei pe la alții treaba lor. La noi niciodată nu veți avea de-a face, pentru că noi suntem pe acest val al modernizării și al schimbărilor în sensul, impus de moment. Credeți în această posibilitate de departajare atât de netă între o țară arabă și o altă țară arabă? Da, pot să fie de diferențe în funcție de experiența, de inteligența, de raționalitatea unor lideri. Dar eu cred că în ansamblu lumea asta arabă și lumea islamică va parcurge în ritmul ei, dacă e lăsată în pace, un asemenea proces de modernizare și de evoluție care să asimileze și ceva din experiența și din democrația asta occidentală, și anume formele astea reprezentative de conducere, creșterea rolului legii, creșterea rolului atitudinii față de libertatea individului, mai mare pondere tocmai a valorilor care pornesc de la proprietatea privată și de la considerarea persoanei ca un subiect de neatins în fond, și prin natură, și prin legi, și prin înțelegere, etc., etc. Deci, eu cred că lumea islamică e capabilă de evoluții care să asimileze asemenea schimbări. Nu văd, cunosc Coranul, cunosc legile lor bineînțeles, din lecturi. Cunosc legile lor care îi conduc din punct de vedere al religiei, dar, repet, una din condițiile fundamentale este ca în aceste contacte la nivel mondial, aceste contacte între civilizații, Occidentul să nu se grăbească și să pună presiuni pentru schimbări în sensul dorit de el, care să bruscheze procesele obiective, procesele reale și eventual să le denatureze sensul. Da, eu vă mulțumesc pentru această notă de optimism introdusă spre finalul discuției noastre, care este pe cale să se termine, dar aș ruga pe colega de la camera de aici să focalizeze pe reverul dumneavoastră stâng. Este acolo un semn de distinție pe care vreau să mă obsedează de când m-am așezat aici și vreau să vă întreb ce reprezintă. Eu când mi-am încheiat misiunea diplomatică în Finlanda, ca ambasador al României în Finlanda, președintele Kekkonen m-a onorat când mi-a decernat una din cele mai înalte, din câte știu eu, ordine finlandeze, și anume Leul Finlandei în grad de mare cruce. Și aceasta este rozeta pe care eu o port cu multă plăcere. Distincția, după decesul meu, familia mea trebuie să o returneze statului finlandez. Da, deci decorația aparține statului. Aparține statului finlandez. Da, v-am întrebat acum, sigur, făcând un pic pe naivul, că nu știu despre ce e vorba, pentru a ajunge la o întrebare de final al discuției. Cum stați cu memoriile dumneavoastră de ambasador
în Finlanda, în Japonia, în Australia și pe tot pământul, acolo unde diverse misiuni v-au trimis de-a lungul decenilor. Am încheiat redactarea lor, am predat textul la editura Academiei Oamenilor de Știință din România. Sper să apară în primăvara acestui an, când, mă rog, introducând un moment personal în discuția noastră, eu o să împlinesc 85 de ani și vreau să marchez această vârstă și cu apariția memoriilor mele. Este o carte relativ modestă, de vreo aproape 400 de pagini, care modestă în raport cu alte lucrări pe care le-ați dat la număr de pagini dublu. Încearcă să înfățișeze experiența mea de diplomat. Eu le aștept, sunt între cei care le aștept, să zic așa, din prima linie de cititor, mai ales că v-am citit în alte rânduri, dar dincolo de orice aș vrea să subliniez pentru telespectatori importanța pe care o are în ceea ce spuneți și în ceea ce gândiți, această experiență acumulată ca, mă rog, în primul rând ca om de știință, dar în paralel în diversele ipostaze pe care v-au fost încredințate. Abia aștept acea carte, o recomand și vă fac promovare, deși nu mi-ați cerut-o, dar ca să mă plătesc într-un fel pentru șansa de a putea discuta un subiect atât de dificil, atât de delicat. Am auzit voci atât de disperate și dispersate, așa, de diferite între ele, încât simțeam nevoia ca un om așezat, ca un om cunoscător al lucrurilor, să spună ce gândește, chiar dacă în anumite privințe ați putea să surprindeți pe câțiva dintre cei aflați la megafon, defămându-l pe Mubarak, numai pentru faptul că tot e cu un picior în groapă, ce ne mai interesează ce spunem despre el. Apropo, el, la ora la care discutăm, știu că se află într-o stare gravă, este undeva plecat chiar în spital, dar nu despre asta discutăm. Eu mi-amintesc și mi-amintesc cu plăcere, așa cum dumneavoastră ați evocat întâlnirea de la Tokyo, am avut și eu în vreo 2 rânduri posibilitatea să schimb câteva vorbe, iar dincolo de asta să-l încadrez, zic eu, între mințile luminate ale acestei perioade atât de agitate, mai ales în zona pe care el a patronat-o cu atâta pricepere la vremea respectivă. Dar, cum spuneați, toate au un sfârșit și iată că sfârșitul a venit, poate un pic înainte de vreme și în cazul lui. Vă mulțumesc foarte mult, vă doresc ca editura Academiei să se țină de cuvânt și să vă dea la termenul stabilit lucrarea dumneavoastră și vă asigur că chiar de-ați uitat să mă invitați la lansare, toți sunt acolo, pentru că avem acest obicei să ne întâlnim împreună la evenimente similare. Și eu vă mulțumesc. Da, și dumneavoastră, stimați telespectatori.